Gata, dragilor, ne apropiem de Sibiu, am trecut de Făgăraș. În fața noastră avem această struță cămilă superbă, care poți călători, un camper veritabil, ca să zic așa. Să sperăm că la Sibiu nu ne așteaptă ploiecică. Poate prindem vreme bună. Avem doi ochelari de soare cu noi, acum vreme bună mai vrem. Gata, am ajuns și la cazare, Butic Damiani, unde ne așteaptă piscinuța. Însă a venit cu noi și ploaia. Da, haideți să ne cazăm. Să vă prezint camera. Dragilor, haideți să vă prezint și eu cazarea. Aici avem baia. Super ok, curată. Da, avem livingul. Super spațios, tot ce trebuie. Și continuăm către dormitor. Hello. Hello. Haideți să urcăm câteva trepte și am ajuns în dormitorul matrimonial. Ia uitați-vă ce frumos e. Absolut impecabil. Superb. Bun, și pat mare. Și acolo este piscina. Avem balcon și piscină. Absolut perfect. Superb. Să ne ajute un pic și vremea ca să ieșim la piscină. Uite frumos. Dragilor, gata, dăm și noi start. Ceva nou pe piață, Mango and Pineapple. Dăm start Costa Micu, ne-am cazat, toate bune și frumoase, este foarte, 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 foarte bine aici la cazare. Ne încălzim cu un rom și după sărim în piscină. Da. S-a oprit și ploaia. Este frumos, ușor răcorică afară, dar apa este încălzită, deci merită să fac o baie. De asta am luat această cazare, de asta ăsta a fost motivul principal pentru care am ales-o, piscina. Vă salută Captain Morgan. Ciao. Ai camera unde suntem cazați. Și aici avem superbitatea asta de piscină. Aici avem expresorul. Cafea la discreție. Locul de luat masa, micul dejun. A few moments later. Salutare, dragilor. Suntem în parcul cu arini, sau parcul arini, nu știu exact cum se numește. Foarte frumos, absolut genial parcul ăsta. Super frumos. Ne îndreptăm către centru. 2,5 km. Avem un pic de pedalat, ca să zic așa. Ce pot să vă spun, cazarea este excelentă. Butic Damiani recomand cu mare, mare căldură. Pic am departe de centru, dacă consumi un pic de alcool, nu mai te poți urca la mașină și ideal este să iei prin parc, pentru că parcul este lângă și te duce fix în centru, te și relaxezi, te plimbi. Bun, mergem în centrul Sibiului să mâncăm ceva, să vedem cum,
ce mai e pe acolo după această ploaie, pentru că a fost o ploaie destul de, nu știu, de mărântă. Am sună foarte lungă, cam 30 de minute. Am stat la piscină între timp, ne-am relaxat un pic și acum mergem în centru. Haideți cu noi. Băi, deci e absolut genial parcul ăsta, mă, e superb, cred că e cel mai frumos parc din România. Cel puțin ce am vizitat eu până acum, ăsta și la grădina botanică, parcă nu? La Cluj, parcul ăla mare, imens, cu grădina botanică. La fel de frumoase sunt. Superb. Sperăm să nu ne prindă ploaia pe aici. Dragilor, am ajuns în centrul Sibiului și este un festival de care noi nu aveam habar. Să vă las cu câteva cadre. Gata, am găsit și noi un restaurant în centrul Sibiului, comandăm ceva și vă arătăm ce câte gustăm în seara asta. Păi mai protejat pentru că a început ploaia. Bună dimineața, dragilor! Începem o nouă zi de aici, de la piscină. Să sperăm că astăzi nu o să mai plouă. Până acum se anunță vreme frumoasă, soare. Am dorit să petrecem toată ziua în piscină, urmând ca diseară să ieșim din nou în centrul vechi din Sibiu. Da. Deci, băieții au curățat piscina dimineața, deși nu era murdară, dar mă rog. Tot foarte frumos aici, servicii impecabile. Gata, ne trezim și noi, mâncăm ceva și mergem la piscină. Ciao. Foarte bine, apa caldă, 26-27 de grade, e foarte, foarte bine.
perfect. Gata, Sorinel a venit la noi. Ne salvez. Uhu! Da. Vă salutăm din Sibiu. Un rom bun și un ginuț la fel de bun. Mai bun. Mai bun chiar. Asta facem astăzi, ne relaxăm la piscină. Foarte frumos aici la Damiani Butic din Sibiu. Piscina este foarte curată, serviciile de nota 10, recomand. Foarte, foarte frumos. Ziua noastră de piscină s-a încheiat, totul foarte frumos, ne-am relaxat, ne-am bronzat, ne-am făcut baie și acum am plecat prin parc către centrul Sibiului. Haideți cu noi! Da, deci mare frumusețe de parc și mare frumusețe de gagică. Uitați, nu se compară cu parcul ăsta. Oricât de frumos ar fi el și de relaxant, gagica asta face tot. Hello! Singurica? No? Gata! Ne apropiem de centrul Sibiului. Parada este în desfășurare. Haideți că băieții încă n-au început, pregătesc scenele pentru concertul de diseară. Suie, șuie, paparude, Vama, Smiley, cine mai cântă? Delia. Delia, da. Merge la suveniruri, dă-l încolo de concert, la podul minciunilor. 3, 2, 1 și... A scăpat la suveniruri, ia uitați-vă la ea. Da, piața mică din Sibiu. Foarte frumos amenajată. Plină de turiști, ca coadă. Și plină de suveniruri. La mulți ani de Sfântul Adrian. Sau Adriana. Sfânt Adrian. Dar femeile nu prea au fost sfinte la viața lor. Cât de frumos e cerul. Așa a pus mai rar. Superb!
Gata, dragilor, ne-am pus și la masă și pe lângă faptul că avem parte de o mâncare delicioasă, avem parte și de un concert de pian. Deci haideți să avem poftă și audiție plăcută. V-am lăsat. Dragilor, încheiem seara cu un Hugo și un mojito și două lava cake-uri. Te rog frumos, asistentul meu, am și nevoie de ajutor aici. Alo? Vă rog eu frumos, ajutați-mă și pe mine aici. Faceți o operație aici. Ce frumos! Mulțumesc asistentul, la mulți ani încă o dată, multă sănătate! Uite ce șamici pe aia!